Timp de peste 20 de ani a reprezentat România la oficiul internațional al viii și vinului, cu sediul la Paris, de vorbă cu academicianul Valeriu Cotea. Bună ziua, mă numesc Miron Andreea și sunt voluntar în cadrul proiectului Mai Istoric. M-ați întrebat de unde sunt. Sunt din țara Vrancei. Mai precis, din localitatea, respectiv Comuna Vidra, județul Vrancea, comună care se mai numește și Poarta Vrancei. De ce îi se spune Poarta? Pentru că a pătrunde în Vrancea nu ai decât o singură cale, și anume prin Vidra. Vrancea este o depresiune înconjurată de munți și dealuri, care are caracteristicile ei specifice. Am spus vrâncean întâi pentru că în Vrancea cum să vă spun, pe parcursul vieții am învățat că Vrancea se mai cheamă țară de piatră, adică dură, într-un sens. O numea Mihail Sadoveanu. Vrancea, locul poveștilor bătrânești. O numea, mi se pare, Simeon Mehedinț. Vrancea legendară, Vrancea de vis, Vrancea tragică și Vrancea eroică. Inițial a fost eroică și pe urmă i s-a spus tragică. Sunt multe apelative din astea. Cert este că în Vrancea în general și în localitatea în care m-am născut, în copilăria mea auzeam de cifra 3, pe care cei care vorbeau de ea o considerau ca o cifră emblematică. Și mi-am dat seama ulterior că dacă Luceafărul este chintesența lirice culte românești, nici Miorița nu este departe. Când cântă cucu sau cocoșul în Vrancea, se aud în toate cele 3 principate istorice a țării. Adică se aude și în Muntenia, se aude și în Transilvania, se aude și în Moldova. Adică nicăieri în lumea asta, în rotundul românesc, nu există un loc în care, cum este Vrancea. Și, într-adevăr, localitatea noastră, Vidra, și ea este la Poarta Vrancei. Dar și de la noi s-au cocoșii în toate cele 3 provincii. Pe de altă parte, trei are o semnificație aparte pentru Vrancea. Ei se mai spune țară de margine, pentru că este unica din rotundul românesc care se mărginește cu cele 3 principate. 3 cifre emblematică pentru că numai 3 localități din țara Vrancei, un drept moștenit acesta, au învoirea de a face iarmaroace, pâlciuri. Iarmaroace care le se spune de asemenea
un negoț a celor trei. Adică un schimb de produse între moldoveni, transilvaneni și munteni. O altă curiozitate, după părerea mea, este și asta, că Vrancea nu există etnie. E numai o singură etnie românească. Sunt pe la margine de sat câte o cocioabă de asta cu 2-3 schepcari, niște țigani. Dar e nesemnificativ. Și faptul acesta, că nu există decât o singură etnie. Eu am plecat de acasă fără să știu ce e lupta de rasă. N-am știut. În Vrancea nu au existat niciodată moșieri. Încercarea pe care a făcut-o Alexandru Ipsilanti în 1801 de a înzestra pe Marele Rostovanu cu muncii Vrancei, socotindu-i ca moșie boierească, nu a dat rezultate. Așa cum a dat rezultate în alte părți. De ce? Pentru că vrăncenii nu s-au lăsat și au luat două căi. O cale au plecat, pentru că n-au vrut să fie clăcași, adică să muncească un anumit număr de zile pe an la boiere. Și au preferat să plece. Cu ce plecau? Care era profesia de bază în Munții Vrancea? În Vrancea, păstoritul. Și plecau cu oile. Așa a plecat Tudor Albu din Năruja. Și a ajuns aproape de București. Feciorul lui nu s-a mai putut ocupa de oi și s-a făcut orzar, adică negustor de grâni. Ștefan Tudor. Ștefan Tudor ăsta s-a instalat la bariera Bergului, lângă București, devenise un om ajuns. Interesant este și faptul că din cei 9 copii al lui, cel de-al 9-lea care a fost trimis la școală, nu i-a mai spus Barbu Ștefan, ca lui Tocmaca. I-a spus Barbu Ștefănescu. Și el, când și-a dat seama, cel de-al 9-lea copil, că familia lui provine de undeva, ca să ateste de unde provine familia lui, și-a spus de la Vrancea. Afară de Barbu de la Vrancea, mai e Ștefan Bălănescu, mi se pare, a cărui părinți au plecat tot așa și nu s-au mai reîntors, s-au instalat pe undeva pe Bărăgan. Și chiar există documente și date, Ștefan Bălănescu, mare scriitor, așa, în care ei au introdus în loc de civilizația lutului și a paiului, civilizația lemnului în construcții și civilizația pomilor roditoare. Era o civilizație și asta, în felul ei. Deci, are particularitățile astea Vrancea. O parte s-au dus, de exemplu, aici la Ștefănești există o comună unde sunt foarte mult cotea. Eu când eram copil, bunica mea mă punea să fac testamentul. Și scrie acolo, și scriam Lupu, Ioan, Lupu, în paranteză, Cotea. Zic, bunică, dar asta cine este? Și eu nu știu, dar bunica mea mi-a lăsat cu limbă de moarte ca să nu ștergem niciodată din testament Ioan Lupu Cotea
pentru că de la el mi-a rămas multă avere. A plecat cu oile și n-a mai venit. Eu, când am venit la Iași, mă făcea ce e boier, e capitalist, că eram 46. Pentru că eu nu știam ce e lupta de clasă. Dacă nu știam ce e ura de rasă, pentru că nu existau etnii, la noi nu a fost luptă de clasă, pentru că nu au fost moșieri. Era țăranul liber, legat de sărăcia lui, de bucuriile mai puține, dar era legat. Au avut o particularitate a lor pe care nu pot să o definesc. Că însăși domnitorii Moldovei, atunci când își făceau divanurile lor, se întreba ce spune Vrancea. Pentru că Dimitrie Cantemir spune Vrancea este o republică în Moldova. Foarte interesant. Și cam cu zesea asta am plecat de acasă. Când s-au luat munții și s-a făcut naționalizarea, la începutul epocii ăsta de tristă amintire. Țara noastră s-a mutat în munți, într-un fel, în ghilimele. Pentru că singurul loc în care putea să respire aer liber erau în păduri. În 1950, când i s-a luat iar pământurile, Vrancea s-a răsculat. A avut o răscoală extraordinară. Ei nu s-au răsculat împotriva regimului. Ei s-au răsculat de ce le-a luat dreptul ăsta asupra muncilor. Au fost arestări, au fost luați bărbați, mulți au fugit în minți. Dacă făgărașul este considerat că a avut cea mai puternică rezistență în munți, cea mai îndelungată rezistență a fost în Vrancea. Nu pot să uit niciodată cum stăteam în genunchi. Noi eram 7 frați, ca treptele la casă, exact ca în legendă, 7 băieți. Nu pot să uit cum stăteam în genunchi. Cealaltă vreme a vieții, spune preotul la altar. Mama ne spunea, vrea să ne convingă, vrea nu să ne convingă, să ne insufle că în afară de viața pământească există și o viață cerească. Doamne, Doamne, cerăstate, noi pe Tine te rugăm, luminează noastră minte, lucruri bune să învățăm, că Tu ești stăpânul lumii și al nostru Tatăl ești și pe toate cele bune, numai Tu le împlinești. Pentru noi era un moment, deși în copilărie, dar a rămas rugăciunea de dimineață și rugăciunea de seară, două mari momente de intimitate cu Dumnezeirea. Pe măsură ce am crescut, am avut ideea la un moment dat, adică am visat, pentru mine raiul nu mai era grădinile alea minunate. Pentru mine devenise, dar nu pentru mult timp, e adevărat, raiul într-o bibliotecă cu cărți. Tatăl meu ne povestea de eroismul vrâncenilor. Moldova Muntenia fusese ocupată de nemți, de Mackensen, care ajunsese să instaleze armata și artileria în măgura Udobeștiului, care era în dreapta râului Punda, în dreapta socotecă, sta cu spatele la izvor. Iar în stânga era dealurile Momuia,
de la Nămuloasa, Mărăști, care erau sub comanda lui Irimie Grigorescu și a mareșalului, a generalului Averescu, când era, da, a doi generali. Și toată Muntenia era plină de lagăre. Ofițerii au încercat și au reușit să fugă din lagăre, cu dorința de a ajunge în Moldova. Dar nu puteau ajunge în Moldova decât pe căi foarte ocolite și numai de unii oameni știute. A trecut câteva luni de zile până când niște cetățeni, niște oameni, printre care Vasile Chilian, Toma Cotea, Ștefanache Săcăluș și Dumitrache Pantazică. Ăștia sunt 4 eroi ai Vrancii. Ei ce făceau? Luau ofițeri, în special ofițerii români, și îi treceau pe căi știute de ei la armata română în Moldova. Erau călăuze. Erau călăuze. Pe de altă parte, însăși, generalul Mackensen, care spunea că îi trebuie doar câteva zile să ocupe Moldova, a rămas puțin bulversat. Pentru că, ce domnule, există un cod a cergilor. Care este adevărat? Ei căpătaseră încrederea comandanților germani, încât parte din comandamentul german se mutase în casa lui Vasile Chilian. Și ei transmiteau informații, fie pe sticle în care punea documentul, dar le vedea pentru un cod a cergilor. Când îmi spunea, de exemplu, cergi albe, înseamnă tragerea de artilerie va fi de aici. Și așa, el a rămas în Mackensen, spunea, ce codul ăsta a vrâncenilor nu l-am putut descurca. Încât au fost bucuroși când ei au prins, au fost judecați în luna iulie, așa, și împușcați în august 1917. Interesant este că cel care a judecat procesul îl chema tot Chilian, majorul von Chilian. Dar afară de eroi ăștia, fiecare familie a avut 20 de ani, unul 10 ani, altul 5 ani. Bunicile noastre au fost duse la Râmnicu Sărat. Una din cele, Ioana Cotea, dar toate nevestele celor 4 au fost la Râmnicu Sărat, la Buzău, trecut din Ardeal, și când nemții au pierdut războiul, au venit de undeva pe la Oradea în opinși pe jos. Dar toate au fost condamnate. Vedeți-mi asta? Sigur că ei își povesteau ofurile lor, dar povestile lor crea în noi un anumit sentiment de patriotic, extraordinar. V-am dat toate exemplele astea că într-o atmosferă de asta am crescut eu. Pentru mine, dumneavoastră m-ați întrebat modele. Modele, sigur că sunt. Dar modelul îl faci, cum să vă spun, în funcție de vârsta care o ai. Pentru mine, cel mai mare cetățean al vitei era doi domni. Adică domnul și doamna. Nici nu știam cum îi cheamă. Dar, curios, când trecea lumea și se întâlnea, de exemplu, cu avocatul, că la noi era tribunal. Bună ziua, domnule avocat, bună ziua, domnule judecător. Bună ziua, domnule inginer, e inginerul Silviu. Inginer agronom, bună ziua. Bună ziua, domnule, să rămână apoi. De la
cel cu să în gură până la cel cu barba sură, bărbat sau femeie, când se ceau pe lângă văsător, nu spunea decât să îl mâna Domnul, să îl mâna Doamnă. Și dacă am vrut să mă fac ceva în viață, inițial, n-am dorit altceva decât să fiu Domnul. Să fiu ca Domnul. Era un model, într-adevăr, extraordinar.